Salutare fraților și bine v-am chestia asta cu Space-ul, dar astăzi o să încercăm să terminăm Club Step-ul cu toți bănuții. Mai lisește doar bănuțul. Haideți să-l luăm. Bun, deci în primul rând o să vă arăt harta în practice. Deci harta este ca oricare alta, doar că e Club Step. Da? Și apropo, eu să iau toți bănuți pentru că sunt prea obișnuit să iau. Așa m-am obișnuit dintotdeauna. Ok. Bun, și aici vine partea care m-a ținut pe mine 1000 și ceva de traiuri. Sau un an. Sau chiar mai mult. Bun. Ce vedeți voi că spamez pe tastatură sau nu știu dacă vedeți. Pun checkpoint-uri. Drang. Apropo, poate o să fac și un clip în care o să joc doar cu ăsta, o să joc cu joystick-ul sau cu consola. Cât mă enervează partea aia. Și mi se pare o idee foarte bună. Dar că na, acum în zilele astea nu o să mai postez pentru că ok, deci ăsta a fost al doilea bănuț. Nimic foarte interesant la el. Adică ăsta, bănuțul ăla trebuie să-l iau. Doar că eu când mă bag pe normal mod, mereu mor acolo. Și de-aia nu-l iau. Ok, și partea asta este teribil de ușoară. Bine, este cea mai grea din nivelul ăsta, dar pentru mine, evident, dacă folosești mouse-ul, o să treci de stretch fly. Și așa e treilea bănuț și așa termin nivelul. Bun. Stai așa să văd câte atempturi am avut. Da, foarte puține. Și acum o să jucăm cu mouse-ul. Ai de viața mea, ce-a fost aia? Ce-a fost aia? Ce-a fost aia? Bun, primul bănuț. Aici sunt niște dăste invizibile, cuburi invizibile, dar nu trebuie să le știi neapărat poziția pe de rost. Doar că na, eu și cu cele 6000 de atempturi la nivelul ăsta le știu pe de rost. Că mereu am trecut de ele. Bine, hai că mereu. Ce-a fost acum câteva secunde. Eu și mereul. Deci partea asta cu UFO-ul, părțile cu UFO-ul le urăsc. Mai ales din nivelul ăsta. Și acum vine partea cu... Mai zic nicio parte. Hai că am mai venit dacă e. Ok. Na, oricum. Dacă vreți să terminați harta, vă urez mult succes. Și bineînțeles să jucați cu mouse-ul. Sau cu... la consola. Că și cu consola e foarte bun. E foarte bună. Adică eu pot să fac stretch fly și cu consola. Dar na, prefer mouse-ul. Pentru că am acuratețe mult mai bună pe el. Și toate jocurile eu de obicei folosesc mouse-ul ca să fac majoritatea lucrurilor. Bineînțeles, mă folosesc și de tastatură. Dar în shootere, spre exemplu, mouse-ul trage. Și să trage sau să arunce e mai important decât să mergi. Uneori. Jaxi. Hai că Jaxi dacă... Zdrang. Bun. Acum ne întoarcem iarăși la ea. Urăsc
bug-ul ăla. Și de asta mor eu acolo. Bine, nu e motivul ăsta, dar... Ce vreau să zic este că... urăsc bug-ul! Sau bug-urile. În jocul ăsta există la bug-uri, ai de capul meu și la nivelele astea. Gaz că nu știați. Doar încercați-le. Deci, haideți să vă zic cum am zis, bă, hai să mă apuc să joc cu tastatura. Să fac clipul ăsta. Păi, eram foarte frumos pe YouTube și mă uitam la Rafa. Și am văzut că, bă, postează geometrii. De cam 2 săptămâni. Și eu de-abia acum am văzut, duminică. Oh, am luat bonuțul. Ok, acum nu o să mai vorbesc. Sus. Mă rog. Bun. Și am văzut că el zicea că se juca, nu știu, la mișto, cred. Eu l-am luat la mișto când a văzut că în al 3-lea lui clip de acum 6 zile a vrut să termine un Extreme Demon Astral Divin sau ceva de genul. Și mai ales și a zis că el tot joacă cu Space-ul și am mai auzit de la abonații lui că na, că cu mouse, că cu combinație, că termin nivele mult mai simplu. Na, credeți că l-au convins? Nu, normal. A zis că tot cu tastatura preferă el. Na, cu Space-ul. Na, și de asta am făcut clipul ăsta. Pentru cei care folosesc Space-ul, să nu mai folosiți. Bine, e direct asta, treaba voastră dacă îl folosiți sau nu. Noi vă dau un sfat. Pentru că cu mouse-ul aveți o acuratețe mult mai bună. Mai ales dacă vă jucați shootere. Și Rafael, stați chill că se joacă shootere. Apropo, disclaimer, videoclipul ăsta nu are ca scop jignirea lui. Ok, am primit o notificare, nu știu de la ce. Mamă, ce tare mi se pare nava asta, păcat că este prea mare. De-ați vă și se da. Să fie un pic mai mică. Și ar fi perfect. Adică știți cum sunt celelalte nave? Na, o navă asta e mult mai mare. De-ați vă și se dă gain. Ok. Uitați, vedeți? Navă prea mare. Da, na. Mamă, e un risc acolo. Nu, bă, nu, mă, nu. Am uitat să apăs cabou. Aia e. Nu-i nimic, o mai jucăm o dată. Și apropo, Clapstep-ul l-am mai făcut de mult. Adică m-am apucat de geometrii deci pe calculator acum vreo o lună. Sau chiar mai puțin. Și na, eu aveam nivelele făcute pentru că mă jucam pe telefon. Și eu, băiat IQ 3000, fac ce v-am arătat vouă. Îmi salvez alea. Îmi dau cloud saving. Și dacă e să-mi dau update la Windows și nu mai am nimic salvat, mă duc la account frumos. Dacă e nevoie mă loghez. Și pac îmi dau ăla sync. Sau load. Așa se numește, load. Ca să rămân de unde am rămas. Și na, nu credeți că eu vă dau un sfat și eu nu-l fac. Evident, și eu îmi dau cloud saving. Bine, cloud saving e cam mult spus. Save de backup. Bun, și asta fac mereu. De când am pățit ultima oară cu jocul, am văzut că la account, am văzut că pot să-mi dau cloud saving și mi-am dat. Terminăm o chestie pe ziua aia, apoc cloud saving.
Sau când închideam jocul, înainte dădeam cloud saving. Na. Ca toți oamenii respectoși. Stați o leacă. Oh! Nu, mă, nu! Bă, deci eu mor de la nimic, ca să nebunesc. Eu niciodată n-am murit acolo. Eu o să încerc să nu mai iau al treilea bănuț. Dar v-am zis, ca și la primul bănuț sunt prea obișnuit să-l iau. Și da. Bun. Ce ziceam? Nu mai țin minte. Mă rog. O să-mi fac... Eu vreau să termin nivelul ăsta cu toți bănuții pentru că deblochez un UFO. Și eu pe UFO nu am cel mai tare skin. De-aia vreau un UFO nou. A, și mi-am schimbat dragonul. Era dragon ăla. Și eu ziceam că e cală. Adică nava. Ship-ul. Mi-am pus nava asta. Arată prea cool. Sincer. Și la $6.000 sau orbs e combinație de combinație, mai ales că eu mă joc ca disperatul. Da, oricum. Să nu vă cheltuiți banii sau orburile pe ceva ce nu sunteți siguri. Atâta vă zic, vă dau un sfat. Uitați, UFO-ul nu e cel mai genial. Să nu vă dați banii pe ce nu sunteți siguri. I-am dat 8.000 de orburi pe un skin. 8.000! Voi știți ce înseamnă 8.000? Nava asta plus ultimul UFO. Și aveam 10.000, cred. Și am dat pe skin-ul ăla și o navă. Și acum nu le mai folosesc. Mamă, iarăși era să mor. Wow! Deci, uitați, asta am o primesc și e chiar foarte faină. Ok.